Salutare toată lumea, eu sunt Chris, am rămas și data trecută când am rămas aici. Era seara și am dormit și mănânc, dar auzit, n-am pus de foame, deci nici de notat 10 vreau. Deci nu pot să le pun pe tu. Spune mie cum e. Hai. La cât? Vineri sau joi? Vineri. Vineri? Și banii când îi duceți? Tot vineri. Cât? 8 lei? Da. Și unde vă duceți? La teatru? Nu, la școală. La școală? La sala de sport. La sala de sport? Ia de aici așa, așa. Nu m-a dus. Da, bine atunci. Hei, pituță nu ți-am Da, adus. în gura. De acum mănânc. Când mergi, bună. Da. Sunt cu casa cu buna. Ei, ai bani. Alice. Na. Unde e apă? Da, ce eu? Unde te le fac la școală? Așa da. Ce? Și v-ați întâlnit cu Denis? Uitați-vă, bine? De ce fain? Ce l-am tăiat? Bravo! Da, mâncă tu! Odată am reușit. Shit! Trebuia. Strategia a 19-a. Clasică. Peter, vină încoace. Vreau să spun povestea reală a plăcării. Într-o zi, un băieț pe treabă, până în care au întâlnit o plată creatură ce trebuia salvată de
Nicio problemă, mai am destule strategii. Nu? Nu mai avem nicio șansă. Să nu se ajungă la asta, dar trebuie să faci ce e de făcut. Ia 101. Definiția supremă, secretă și interzisă. Sunt obracă, îmbrăcarea mulțumită definiții supreme, secrete și interzise. Mulțumită cui? Mai degrabă din noroc cior. Nu, privește! Scrie doar, așteaptă-o pe Lola. Asta e tehnica supremă și interzisă? Dar de ce am făcut toate chestiile alea? Fiindcă serul devine nervan când ești stresat. Nu te țin ocupat. Știi ceva? Nu sunt enervant când sunt stresat. Nu te-ai citit dosarul. Lola, îmi dai brăsoara acum, fără returnări. Bun. Cristi, mai vrei șnițel? Nu mai pot. Nu mai pot să mă să le iau. Ce-ai făcut? Era să cadă. Nu-i pune eu aici, în locul tău. Așa fac. Da. Așa intră pe altă mapă.
Am prefăcut pe Expedition și iar acum dorm aici. Avem aici Ana.